După cum stau lucrurile aici la poarta oficială a Palatului, poliția și jandarmeria au fost mobilizate. Acesta de obicei este un semn că trebuie să se oprească circulația pe strada care trece prin fața Palatului atunci când președintele și coloana sa oficială părăsesc administrația prezidențială. Deci, singura concluzie pe care o pot trage eu acum este că președintele încă nu a plecat, dar se pregătește să facă acest lucru din moment în moment, să se îndrepte spre piața Universității. De altfel, o altă informație care a pornit tot de la președinția României cu ceva timp în urmă. Roxana, ne mai auzi, da? Te aud. Da, te aud, Mihaela. Voiam să te întreb, de ce crezi tu că până la această oră n-a venit nicio reacție oficială de la Cotroceni? Nu știu dacă e bine spus că ar fi trebuit să apară acum o reacție oficială de la administrația prezidențială. Nouă ni s-a spus și într-un jurnaliștilor acreditați la Cotroceni, ni s-a spus și într-un briefing ținut de purtătorul de cuvânt Valeriu Turcan cu câteva ore mai devreme că practic șeful statului se va ține de cuvânt în următoarele 5 minute după ce Parlamentul se va pronunța prin vot asupra suspendării sale. El își va scrie demisia, subliniez însă acest cuvânt, va scrie demisia, asta nu înseamnă că ea și intră în vigoare, iar apoi șeful statului urmează să plece în piața Universității. Știm cu siguranță că va pleca, asta e singura informație. Acum, că și-a scris demisia, că nu și-a scris-o, nu mai există niciun fel de informație în acest sens. Știm însă că toți consilierii săi prezidențiali și de stat de la Palatul Cotroceni, în semn de solidaritate cu Traian Băsescu, și-au scris și ei actele de demisie. Mai devreme era ceva vânzoleală prin palat, pentru că toată lumea își făcea bagajele, strângeau lucrurile pe care le aveau prin birou în cutii și cutiuțe, pregătindu-se evident să plece. Am mai aflat de asemenea că practic din acest moment președintele Traian Băsescu este în campanie electorală, va porni o strategie prin care să câștige sau să recâștige încrederea electoratului, să se relanseze pentru alegerile prezidențiale, iar echipa sa de consilieri de la administrația prezidențială va fi bază a acestei echipe de campanie electorală. Roxana Nica, mulțumim, te mai așteptăm când ai orice informație de la Palatul Cotroceni.